Raiciuc, care au fost arestate ilegal și nu i s-au prezentat temeiul de ce l-au reținut. Și noi am venit să protestăm aici, să cerem libertatea lui. Mulțumesc. Oleg, zâmbești la cameră. Gennady a avut un live, să văd și eu spus, cam de pison. Libertate lui Alexandru Raiciuc! Omul nu făcea decât să filmeze în instituții publice de la Bălți. Nu a încălcat nici într-un fel legea și chiar dacă a încălcat-o, cercetați-l la libertate. De ce l-ați arestat de la poliție dacă el s-a prezentat în mod responsabil și conștiincios la anchetă? Pentru ce era necesar să cereți mandat de arest? Asta e mai degrabă intimidarea omului incomod. Ăsta e comportament de stat totalitar, de clan mafiot. Libertate lui Alexandru Raiciuc, activistul civic de la Bălți. Opriți hărțuirea celor incomozi. Libertate lui Alexandru Raiciuc, omul filmat la Inspectoratul Fiscal și alte instituții de stat. Filmarea în instituții publice nu este un delict, e libertate de exprimare, e un drept fundamental. Libertate lui Alexandru Raiciuc, clasați dosarul penal, el nu e huligan, e un activist civic exemplar. Noi învățăm de la Alexandru Raiciuc cum trebuie să se comporte un cetățean, iar voi închideți gura. Vreți să-i omorâți pisica? De 5 zile n-a putut nimeni intra în apartamentul lui să o hrănească. Libertate lui Alexandru Raiciuc! Nu vă bateți joc de drepturile omului! Comportați-vă ca o poliție responsabilă într-un stat de drept în cadrul legal! Nu vă purtați ca un clan mafiot cu epoleți! Libertate lui Alexandru Raiciuc! Suntem stat de drept cu pretenții europene! Nu suntem stat totalitar, cum v-ați obișnuit pe timpul lui Papuc și al lui Voronin. Opriți hărțuirea activistului civic Alexandru Raiciuc. Libertate lui Raiciuc! Libertate lui Raiciuc! Libertate lui Raiciuc! Veniți să protestați cu noi, că mâine poate să se întâmple și cu voi același lucru. O să li se pară că v-ați uitat strâmb, că nu i-ați iubit destul și o să vă bage la pușcărie. Veniți să protestați, împotriviți-vă tiraniei, împotriviți-vă dictaturii, apărați un activist civic, el pe voi va apăra, apăra democrația și statul de drept. Veniți să-l apărăm împreună. Libertate lui Raiciuc!